Salut! Bine ai venit! Astăzi am pregătit pentru tine cartea Creștem citind la 4 ani. Această carte conține 4 povești pentru copii de 4 ani și aș spune chiar și mai mici. Leul și șoricelul, greierul și furnica, vulturul și corbul și măgărușul și căluțul. Prima poveste, leul și șoricelul. Șoricelul și-a pus ghiozdanul în spate și-a luat rămas bun de la mama lui și a plecat la școală. În fiecare zi mergea pe același drum fără să se abată vreodată, dar în ziua aceea s-a întâmplat ceva. Vai, uite un leu, la asta chiar că nu mă așteptam. Leul dormea liniștit pe marginea drumului. Șoricelul a încercat să pășească cu grijă, dar a călcat pe o crenguță care a trosnit și leul s-a trezit numai decât. Cine îndrăsnește să-mi deranjeze somnul? Îmi pare atât de rău, a spus șoricelul. N-am vrut să te trezesc. Te rog, nu-mi face rău. Gândește-te cât de tare se va îngrijora mama dacă nu mă întorc acasă. Nu ți-e milă de ea? Înduioșat, leul s-a îndepărtat de șoricel care, recunoscător, și-a văzut mai departe de drum. La puțin timp după aceea, leul a fost prins într-o capcană. Neatent, a călcat chiar într-o plasă pusă de vânători și a rămas agățat de creanga unui copac. Pe când se întorcea de la școală, șoricelul l-a văzut și a spus: Pentru că ai fost bun cu mine și nu mi-ai făcut nimic, acum te voi ajuta și eu. A prins plasa de un colț și a început să o roadă cu dințișorii lui puternici. Și a ros fără încetare, până când l-a eliberat pe leu. Cei doi și-au luat rămas bun, bucuroși că se cunoscuseră. Pe curând, prietene! A doua poveste, greierul și furnica. A fost odată ca niciodată un greier vesel, nevoie mare, care cânta cât era ziua de lungă. Tra-la-la-la-la-la, eu stau la soare, este vară, ce bine-mi pare. Greierul locuia aproape de o furnicuță hărnicuță care muncea de dimineața până seara. Nu se gândea decât să strângă cât mai multe provizii pentru iarna ce avea să vină. Vecină, haide să stăm la soare, îi zicea greierul. Și tot așa, în fiecare zi, până când vara a trecut și... Tra-la-la-la-la-la, cânt bucuros, tra-la-la-la-la-la, e toamnă și e frumos. Greierul cânta și tot cânta fără nicio grijă. Într-o zi, furnicuța prevăzătoare a încercat să-i atragă atenția. Dacă nu o să ai grijă să-ți adun mâncare pentru iarnă, nu știu cum o să o scoți la capăt cu foamea. Dar greierul i-a răspuns că încă avea timp berechet. Vai de mine și de mine, tare greu îți va mai fi la iarnă, i-a zis furnicuța. Și iată că frigul a sosit și greierul și-a dat seama că nu avea aproape nimic în cămară. Vai, a sosit iarna cea nemiloasă și eu n-am nimic de mâncare. Dacă ar fi ascultat sfaturile furnicuței. În cele din urmă s-a hotărât să meargă la furnicuță să-i ceară ajutorul. Vecină furnicuță, câtă dreptate aveai! N-ai putea oare să mă ajuți cu ceva de mâncare ca să pot rezista în aceste luni friguroase? Iată că ți-ai învățat lecția, i-a spus furnicuța cea bună. Voi împărți merindele mele cu tine și tu mă vei învăța să cânt. Iar atunci când primăvara va sosi, vom cânta și vom munci împreună. A treia poveste, vulturul și corbul. A fost odată un corb care era tare invidios pe aripile puternice ale vulturului și se gândea:
Cât de mult mi-ar plăcea să pot zbura și eu ca vulturul. Deodată i-a venit o idee. Ce-ar fi dacă și-ar face chiar el niște aripi uriașe, la fel de mari ca ale vulturului? Cât de sus poate zbura vulturul! Ce idee grozavă am avut! Corbul a adunat rămurele și fâșii de pânză colorate și cu lipici, cu sfoară, cu multă îndemânare și răbdare, și-a făcut niște aripi enorme, multicolore. Acum trebuia doar să le încerce. S-a urcat în vârful unui copac și a văzut că poate zbura cu ele. Și acum la vânătoare! De la înălțime a văzut o turmă de oi tocmai bune de mâncat. Și-a luat avânt și-a sărit. Iată-mă, sosesc! Dar oițele, care deja îl văzuseră printre ramurile copacului, au fugit din calea lui chiar când venea spre ele, croncănind amenințător. Corbul n-a putut să controleze asemenea aripi uriașe, s-a dezechilibrat și a căzut drept în râu. Atunci a înțeles o lecție importantă. Mama natură e foarte înțeleaptă și dăruiește fiecăruia ceea ce îi trebuie. La urma urmei, cine a mai văzut corb să mănânce oițe? Următoarea poveste este Măgărușul și Căluțul. Un măgăruș și un căluț porniseră împreună într-o lungă călătorie. Măgărușul ducea în spate o desagă imensă, dar se bucura că poate călători alături de un așa elegant tovarăș de drum precum calul. Curând însă a început să obosească. Nu te lăsa, prietene, i-a zis căluțul. Dar cuvintele încurajatoare ale căluțului nu i-au fost de prea mare ajutor măgărușului, care, sleit de oboseală, i-a spus prietenului său: Nu vrei să mă ajuți să ducem împreună povara asta? Dar căluțul i-a răspuns doar: Hai mai bine să ne odihnim puțin. După scurt timp, au pornit din nou la drum, dar bietul măgăruș s-a prăbușit răpus de greutate. S-a lovit la un picior și nu se mai putea mișca. Căluțul, dându-și seama cât de egoist fusese, și-a cerut scuze spunând: Iartă-mă, prietene, că nu te-am ajutat mai devreme. Văzând cât de tare se lovise prietenul său, l-a luat în spate cu tocul de saga cea grea. După ce măgărușului i-a trecut durerea de la picior, și-au împărțit povara, continuându-și călătoria ca doi buni prieteni. Prietenii adevărați împart totul. Aceasta a fost cartea. La sfârșit are și câteva activități care au fost deja făcute de copilul nostru, după cum poți vedea. Foarte simpatică această carte. Sper că ți-a plăcut și ție. Te aștept cu drag și data viitoare. Pa, pa!